Ne-am întors, a fost o pauză foarte grea pentru Veronica. Ați văzut încă de pe timpul filmării, ați văzut-o plângând atunci când și-a revăzut patul, casa părintească, soba, cănuța cu lapte cu cacao pe care mama i-a dat-o lui Viorel. Oricât am vrea să fim de duri, nu ne poate lăsa indiferent o astfel de imagine care înseamnă întoarcerea la copilărie, la tot ce e mai frumos și mai pur, așa cum e. Așa cum a fost, acea casă este casa în care ea s-a născut și a trăit acolo. Uite, încă o văd plângând și foarte emoționată. Însă, pentru că nu o să avem după aceea timp să vorbim, aș prefera să vedem acum ce s-a întâmplat acasă la Viorel. Fiindcă tu, Viorel, ai făcut o remarcă și ai spus că nu te-ai fi așteptat la mama soacră să te primească așa cum a putut ea, spre deosebire de părinții tăi, care înțeleg că nici n-au vrut să te primească. Ce cuvinte grele au aruncat părinții lui Viorel vom vedea și noi după imaginile următoare. Nu plânge. Cu un buchet de flori în mână, Viorel s-a îndreptat spre casa părinților lui, iar la poartă a ieșit mama sa. Pe de o parte, doamna Ilinca parcă s-a bucurat să-și vadă fiul, însă... Tu îmi dai florile și lasă că mama măjit. Eu luat florile și am plecat la București înapoi. Voi jucați cărți cu Mimi. Lăsați-mă că și eu bătrână, dar nu chiar mă ligă crudă. Mergi acasă. Hai. Le luați? Nu, că Viorel nu stă. Vă rog să le acceptați. Hai, nu, că Viorel nu stă. Vă rog să le luați, că din partea lui Viorel. Da, eu mulțumesc frumos, minte la cap și treci acasă și băie liniștit. În cele din urmă, doamna Ilinca a primit buchetul de flori de la fiul ei. Ba chiar s-a lăsat îmbrățișată de Viorel. Atâta te rog, vin acasă și stai frumos, liniștit, cum ai stat și până acum. Că tu cu Veronica acasă nu duci. Uite, de curiozitate să citești plicurile, să vezi. Eu văd pe Viorel să stea frumos acasă, liniștit. Lumea o noi moartă de femei. Și chiar dacă era, Doamne ferește, să fie murit, stăteai singur și-ți creșteai fata, nu? Ei, așa și tu. Cu Veronica acasă tu nu duci. Acolo și plâng. Păi plâng că nu vrei să înțelegi. Nu vrei să înțelegi omenește. De ce nu vorbești la telefon să iei sfaturi și de pe la alții? Nu, eu poate eu sunt o proastă. Nu vă răspunde? Vezi de la alții și spune. Da, tu vin și stai frumos acasă. Viorel este primit acasă. A, și Veronica nu. Acasă. Eu pe dânsa nu mai pot suporta cât au făcut și cât îi mai aude. Veronica să vină în sat, că are și ei doi părinți. Și-o primește, noi îi lăsăm pe drumuri, dar însă eu în bătătura mea, Dumnezeu să mă ierte că-i postul mare, eu pe el nu mai pot primi. Eu cu Viorel n-am nica. Da, Viorel nu am nica cu el. El să răspundă la telefon, uite, mă chinui cu fata, îi cresc copila, îl dai în plasament la măta, nu-l dai la altul străin. Că fata voi la București, acolo Vioreli să spun cu una, cu două. Ai văzut că Veronica 2 zile i-a fost rău, nu a avut grijă de fată. Și ca să o dai la o creșă, trebuie bani. Să dai, să întreții fata la creșă. Voi munciți amândoi copila noare. Așa eu pot să ți-o țin aici și să o iei mare la școală. Viorel vrea să se întoarcă doar dacă îl primiți cu Veronica? Băi, tot și-o spus. Eu am vorbit altceva. Da, și eu spus tot, dacă te primește cu Veronica sau nu. Eu am vorbit altceva cu el. Băi, dar întreabă-l pe tăticul tău dacă te primește cu Veronica. Eu am vorbit altceva. Dumneavoastră o primiți? Eu... Sau nu treceți peste cuvântul? O să vie săptămâna viitoare. Da, tu dacă vrea să accepti să vii Veronica în ogradă, să vie. Dacă nu, eu n-am nicio putere, că am stăpân. Și așa cum vă spuneam, Viorel n-a mers cu mâna goală la părinții lui. Pe lângă buchetul de flori pentru mama sa, Viorel a mai adus ceva. Îți lasă pentru fata cu eu. Nu știu. Eu îl las acum. Las, că noi, fata nu moare de foame. Băi, dar vreau eu să-i las. Dar eu ți-am spus, mai băiete, înțelege omenești. Eu mă duc și-ți aduc plicurile numai la plicuri mișele să te uiți. Și uite că scrie și în ei oamenii. Bunică, dragă bunică. Eu te... Nora dumneata nici pe lângă poartă nu merită și au făcut și ieșit România pe dos și au făcut râsul râsului. Băi, le primești sau nu le primești? Da. Pentru Veronica, ce mesaj aveți? Ce vreți să-i transmiteți? Eu nu-i spun nic. Eu lui Veronica nu-i spui absolut nici de rău, nici de ghini. Nu-i spun nic. Viorel nu a fost vinovat cu nică decât asta că o iertat-o. Nu trebuie iertat faptul ăsta și-o făcut e. Că doar nu a fost un pui de gaină și l-au omorât, hai că s-o iert că nu l-am văzut. Te gândești că au văzut tot globul pământesc. Dacă Viorel vorbește cu o fată, n-are voie, dar e putut. Telefonul ei, îl mai aveți? Da, și-i trebuie. Ce care are nevoie de el? Da, să aibă nevoie să-l găsească în părău.
Acolo l-ați dat? Acolo. E-mi rău în apă. Am iertat-o de atâtea ori. Nu se mai poate. Eu m-am săturat. Îl mai iubește pe Viorel, oare? Nu știu. Dar după câte faci și Doamne, măicuța Domnului, nu știu. A venit cu ficat de împăcare că să-i dau eu jurăminte aici, că să o aducă și pe ea acasă să trăiască asta. Eu, păcate de la Dumnezeu, suntem în postul mare, dar eu pe dânsa nu mai pot suporta. Viorel a avut un cadou și pentru fiica lui, pentru care a pregătit un coș plin cu fructe și dulciuri. Te așteptai ca părinții tăi să te primească? Așa, cu dificultăți, cu ceartă și cu de-astea, așa, nu. Deci, Cu toate astea a acceptat buchetul de flori și cu greu, cadourile. cu greu. Nu mai plânge Veronica, că asta e, dacă cum îți iei. Deci pe mine, ca fiul al lor, cu greu, m-a primit așa cu indulgență. Dar apoi, foarte multe cuvinte care jignitoare. Și asta nu mi-a plăcut. Hai Și să ne cu, liniștim un și cu scrisori și cu astea Chiar o să vorbim și despre scrisori, că înțeleg că au venit foarte multe scrisori pentru Veronica, acasă la doamna Ilinca. O să vorbim despre asta. Ai plâns, Veronica, așa. Când ai văzut-o pe mama ta, am simțit că a fost un plâns din acela de dor, de nostalgie, de părere de rău pentru toți anii în care nu v-ați vorbit, de faptul că mama ta nu-și cunoaște nepoata. Lasă-mă, Viorele! Dar nu-i ceva nou, măi, Veronica, pentru tine. E Iar ca acum și cum plângi auzi când auzi prima ce oară. spune soacră ta. Dar Ce te- soacră să spune asta de când a venit aici, că nu te mai primește acolo și... Nu e ca și cum Sperai ca afli ea acum. ei să-i mai treacă soacrei tale și să... Da, sperăm să mai treacă, poate eu vine mintea la cap. A ei să-i vină, nu vouă? Ea e aia fără minte. Hai mă, Veronica. Dar, Veronica, tu îți dorești să te întorci acolo doamna într-o Mirela, bună un zi? pic, o secundă. Te rog. Domnul cu telefonul de acolo care face poze, mi-ați permis, v-am dat eu acceptul să faceți poze? Lăsați acum vedetismele astea pentru după platou. Dar ce s-a întâmplat, Viorel? Păi da, o cerut acceptul Dar eu. ești la televizor, deci poate să-ți facă toată lumea poze și prin televizor îți face. Ia Crezi că e băga o Da, prin diferență? televizor, dar la trebuie, o mai zis un... băga blițul în ochi. Viorele, auzi, dragule, când devii persoană publică, Îți sau, mă rog, asumi. ce ești tu, trebuie să-ți asumi cu bune Da, și dar cu rele. mi-o mai cerut pe hol. Păi dacă ești vedetă, Și ce am- să fac? nu i-am Dar acceptat. ce să fac? Delia, marea cântăreață, Delia a pus niște poze cu voi. Bine, Pe Facebook, pe Instagram și pe Insta Story. Știi câtă lume aici s-a uitat? Avea vreo 40.000 de like-uri la poza Da, cu voi. Viorele, Ce să mai? eu cred că Aia e, prețul notorietății. E greu cu L-am trimis vedetismul. greșit la școala de vânzători, Nu. La ce trebuia să-l aranjori. trimită? Trebuia să-l trimită la școala de celebritate. Ca să Bun. învețe cum... Noi vorbim acum niște chestiuni foarte serioase. Fata asta plânge de se cutremură și tu, tu ai arfe, că îți bagă blițul în ochi. Doamna Mirela, da, am văzut Ce ai văzut? că plânge și... Așa? ea Pe tine știa- te preocupă blițurile. Ea știa la ce se așteaptă, că Așa. așa o să procedeze. Dar au făcut cel mai mare rău. Trebuia să Stai un pic, mă faptul că nici măcar nu te-a primit în casă. Eu nu știu unde ți-ai văzut tu fetița, că mie mi se pare că tu n-ai văzut-o. cu greu, cu mare greu am intrat înăuntru. Aha. Fetița dormea, s-a trezit și după aia am văzut-o. Dar de ce nu te-a primit pe tine, care ești băiatul ei? Deci te-ai dus fără știu. Veronica. Nu știu. Pe tine, băiatul ei, să te primească în casă, să te pună la masă, Dar, mai ales că te-ai dus cu scuză-mă, cadouri. Vio, de ce n-ai luat-o și pe aia mică la București, în Palatul, să aibă și apă caldă, să... Știi ce zic? Deocamdată, până un Deocamdată pic. te-a dat maică, te-am judecat. Da, asta. Cum așa? Da. Să ia copilul, nu era normal? Da, ne-au dat în judecată Deci pe ne-au dat în amândoi. judecată. Da, ce vă spun eu, sigur. Deci mi-au Bun, v-a zis. dat în judecată pentru ce? Da, Abandon. pentru... Că m-a abandonat copilul. Așa, nu mă prezint absolut deloc. Păi o pierzi copilul. Dacă La nu te ea. prezinți. Nu la ea, îl pierzi. Și după Adică vă decade din drepturile părintești. Și știu de la cine a pornit toată De la problema, ce? așa. Hai zi. De la cineva care a învățat-o să facă asta? De la doamna de la primărie, dar femeia și-a Și făcut de asta datoria. nici n-a dorit să mai intre în direct cu noi până acum. Exact. Eu când am aflat și mi-a zis, exact persoana care mi-a zis,
Nu vă dau nume, a fost aia și la Și mine. atunci, cu atât mai mult dacă te-a dat în judecată, du-te și ia-ți copilul și adu-l la București dacă Acum poți. cât mai ai că aici dreptul. în emisiune până începe școala, că dacă s-ar putea să se închidă școala. Și nu vă puteți O duce la luăm. cursuri. Îți aduci copilul, că 2 ore cât vii tu la emisiune, să zic, el poate să stea cu noi, cu ai noștri colegi. În rest de dimineață... Hai sâmbătă măcar să ne luăm copilul. O luăm, nu zic că mergem și o luăm, dar e problema că dacă ei nu mai vor să o mai dea. Asta. Dar nu există, Nu există, deocamdată voi aveți drepturi legale, voi sunteți părinții. Nu cred că s-a făcut acel proces verbal, știi că povestea doamna Ilinca. Păi da, dar ei nu sunt decăzuți din drepturi. Nu sunt Și încă, atunci- dar în procesul ăla verbal pe care l-a făcut cu Direcția de Asistență Socială la protecția copilului s-a angajat că va avea grijă de Păi copil. și cum? Părintele E nu-și un poate fel de lua propriul copil? tutore temporar cu un proces care e pe rol. Da, S-ar dar ei putea- n-au semnat nimic, ei doi, părinții copilului. Pentru că nu erau de găsit, pentru că nu erau acolo. Hai mă, la televizor, îi vede toată Păi da, țara, da, și cum ce nu-s de să- să găsit, că vină- n-au intrat în pământ. Legea spune clar, nu-ți lași copilul, adică eu mă duc până la televizor și îl lăsau la magazin la Vaslui. Măi, nu, stai un pic. Cam așa gândește nu, legea, stai un știi? pic. Nu, dar doamna Ilinca a venit aici. Deci știe unde sunteți voi, a venit cu copilul aici. Da. Lumea știe unde vă găsește. Da. Bine, Cum, așa adică fac voi nu vă toți. puteți lua copilul? Nu, dar poate să ia copilul microbuzul să vină Auzi, după ei. dar alți părinți care pleacă să muncească ani întregi și își lasă copilul la bunici, cum e? E adevărat, Tot abandon? e adevărat. Da, tot o formă de abandon e până la urmă, dar cu acordul părinților nu se merge la Am înțeles. această, Cum facem acest pentru proces. voi? Deci hai să găsim cea mai bună soluție să nu fiți decăzuți din drepturile părintești. În primul și în primul rând. Ce aveți de să- făcut? Hai să mergem măcar vineri, să ne luăm fata. Deci mergem, nu zic asta, dar Hai întâi- să vorbim, eu zic așa, Deci- vorbiți civilizat cu autoritățile locale de acolo, vedeți care e cea mai bună soluție legală și care e ce mai Eu bine pentru oricum copil. sun la protecția copilului Așa. mâine. Fără scandal. O să Frumos, sun. cu vorbă bună, Și să vedem întreb care ce e cea s-a mai bună întâmplat soluție. acolo, da. Dar copilului trebuie să-i fie mai bine cu voi decât acolo, pentru că da, altfel da. o să spună voi ce-i oferiți. Copilul e bine la mamă, la bunică. Nu știu Voi ce- trebuie să-i oferiți. Deci, în primul rând, trebuie făcută o anchetă socială. Ea există acasă la doamna Ilinca și întrunește toate condițiile. Aici ei trebuie să aibă, în primul rând, acel contract pe numele lor, contractul de închiriere, care să fie valabil pe 1 an de zile pentru a se demonstra celor de la protecția copilului că acel copil va avea o continuitate. Nu azi stau într-un apartament, mâine la gară sau pe Am mâine nu înțeles. știu unde. Dar ideea principală este că pe mine m-ar durea Și sufletul venituri. să știu că Asta vă e cel mai pierdeți important. copilul. Venituri. Trebuie să aibă venituri, să demonstreze că bunicul Dumitru are 1100 de lei, 11 Pensie. milioane vechi pensie, doamna mai are și ea, adică înțeles. au acolo un Deci animal Eu în știu de curte. ce a făcut De ce? treaba asta. De ce? Că asta, ea, Pentru bani. deci bani, mă. Asta Care e toată pentru problema. bani? Pentru banii aia Deci, pe care Pentru aia 600 de lei cât ar lua 600 dacă de- ar câștiga procesul pentru aia, Asta, nu că asta e și iubește toată 600 de lei ca să-i vină Asta de la e stat problema. pentru că Asta e are toată- Eu acel nu de cred. copil. Crezi tu că se ceartă cu copiii ei pentru 600 de lei? Viorele, voi vă cât spun sunteți sigur. aici, fetița, dacă uite că e epidemie de ferească Dumnezeu, coronavirus, de gripă, ea după să o ducă la doctor fără acordul vostru. Hai să găsim cea mai bună soluție și chiar trebuie să facem ceva, niște demersuri, pentru că râdem, glumim, dar copilul este al vostru și eu cred că el trebuie crescut de mamă și de tată, da? Și voi să vă ocupați de el. Ne întoarcem mâine și vom continua.